Da. Mai verde, mă hăt. M-a pus drag să mă însăt. Să-mi alegă fată bun. Dintr-un sat, dintr-o comună. Fată bun și era. E pâraca o chema. Când am mers în ogres. O șopuvă ca sârăg. Am avut două găini. O fugit la veșit. Am avut o mântână. O fugit un melem. Am avut vreo 3 pușei. O murit din frica ei. Am trimis să mulg în vac. Ea s-a dus să mulg în scrap. La mulți ani. La mulți ani cu sănătate, să vă dea Domnul tot ce doriți, zile senine și fericire, la mulți ani să trăiți, la mulți ani fericiți. Bravo, să trăiți!